Hai cât de mic ești. Hai cât de mic ești. De ce țipai tu așa? Ce ți s-a întâmplat? Așa tare și mușcucios? Da? Mă lasă te pe nas? La 11 seară sunt băieți de ăștia care face trafic de ăsta cu mașinile, ziceți că e la raliu. Și l-am lovit unul. Da. Ia să vedem. Știi că ai noroc? Da. Știi că ai noroc? Nu ești paralizat? Dacă ai fi răspuns așa de repede. Știi că nu ești paralizat? Care noroc. Nu ești paralizat, susține. Hai să mergem la mașină, chiar are tata aer condiționat acolo, ia să vezi. Ai pișea păturica, e frumos? Las că am băgat și mâna în pișea. Așa, nu? Nimic totul cupul lui frumos. Are și picioarele rupte și bazinul are rupt. Dar e bine, nu-i paralizat. Nu cred că e paralizat. Ce-ai făcut, mă, mușcăcine? Ce-ai făcut, mă, ai speriat lumea? De obicei nu intru pe Facebook și dimineață, ca niciodată. Zic, hai mă, să mă uit la mesaje, că de obicei cine îmi dă mie mesaj pe contul ăsta, să pun eu. Îl blochez. Că ăla e contul meu personal. Dați seama ce noroc, unde să scriu, nu știu unde să scriu. Ce să fac? Aveți contul de donații? Nu, lăsați donațiile. Da, atunci. Ha? Nu prea simte. Nu prea simte. Nu. Colcă e de purici? Nu. În sfârșit. Gata. Am fugit pe la cocor. Uite ce injecție îți face după bunătatea ta. Îți faci o injecție dureroasă. Înțelegi? Ce are? Cred că poate nu la. Nu e, Lucian? Ăsta rămâne la tine dacă e de operat? Hai să vedem ce are. Unde nu pacheteze. Hai, gata. Gata, ți-ți, hai. Dau cu tine până te azum. Dar să-mi bași și mie apă dacă poți în mână, te rog frumos. Țineți-mi și mie o stază pentru mine de la sport. Păi dacă te-a simțit sufletul omului, ce câine nu stă? 10 ani de când lucrăm cu câini, mai trebuie și proteja mâna la medic. Și eu spăl cu mâna, nu spăl cu mașina. Păi și eu ce fac cu mâinile? Dacă mă înțeapă Păi cu că apă, număr milioane de euro în fiecare zi, tot ce mai face fără deget? tot așa e. Cine? Ăla care mușcă. La care mușcă tot așa e? Rău. Nu s-a ridicat, nu? Nu, nu vrea să fie, că e te mușcă. Da, de ridicat s-a ridicat? Nu s-a ridicat, nu? Dar Are mine deja nu 2 luni de când se chinuie să-l ridice. Ia, hai să vedem cum faci nani bun acum. Și pe oprim live-ul după nani bun, da? Ia, ia, hai, ia să-ți țină tata căpșorul, să-l simți așa cum se duce. Poate mă mușcă pe mine acum. Păi 3 luni și ceva, 3 luni jumătate. Da, trebuie să mă uit. Păi dar mușcă. Știi de ce mușcă acum o perioadă? Ia, gata? Nani? Nanica? Mai durează.
Îl țin eu. Cu de-asta s-a electrocutat și Michael Jackson. Cu de-asta s-a electrocutat. Da, adevărul e că nu, luându-i de pe stradă și internându-i repede, nu s-au mai făcut update-uri cu ei și probabil din Vălenii de Munte. Bravo, bravo, mușcăciosul din Văleni. Ce faci, mă? Puiu? Ia măi, pupă, tata, iubitul meu, iubitul lui tata. El e operat. Nu, hai sus, că putem să mergem. Hai de sus, hai. Ce faci, Penny? Bună, Penny! Ce faci? Ce faci, Penny? Bine? Pleci și tu la tine acasă? Pleci și tu să ai o familie care să te scoată în parc? Ia zi, măi, Penny, măi! Ia zi, Penny! Penny! Ia să te văd! Hai! Haide, copil! Hai, copil bun!